Hei, bună, Aron! Bună! Ce faci tu acolo? Vreau să vă arăt cum fac eu șah de dimineața. De dimineața te scoli și faci șah, hă? Îți place șahul? Da. De ce? Îmi place să gândesc și... Da, gândesc. Că în fiecare metodă de sport trebuie să gândești. Îți place să-ți antrenezi creierul, nu? Da. Ok, hai să vedem ce faci tu acolo. Astăzi o să vă arăt cum rezolv eu niște probleme de șah. Deci, începem cu aceasta. Și aici e damă bate. Dacă vine rege aici, mat, pe partea de pion. Și dacă vine în colț, avem șahul acesta. Și e mat. Să dăm cel mai greu. Asta nu e mat pentru că pur și simplu ne-a tot. Asta, șahul acesta, e dublu șah și de la nebun și de la turn. Asta e mat. Pentru că turnul controlează compurile acestea. Turnul ăsta apără nebunul și e dublu șah. Deci apără nebunul, apără câmpul ăsta și e șah de la astea, piesele astea. Și nebunul ăsta apără diagonala asta, uriaș. Deci, să vedem. Ok. Mat în mână. Să vedem ce câmpuri are regele. Așa îmi place să fac, să văd mat în mână. Aici sunt turnurile, deci turnul, după de la pion, după de la pion. Deci, singurul câmp ar fi ăsta. Deci, turnul aici e mat. Ok, să vedem. Nu poate. Oh my god! Deci, mat de pion. Hai să vedem. Aici am trecut din greșeală, da, de maturi. Mat în două. Wow, are două regine. Dar totuși am mat în două. Ciudat. Ok, să vedem. Șah, șah și mat. Pentru că aici pionul nu putea să captureze din cauza că era pe legătură. Și era amuzant că nebunul ăsta era atacat. Ok, deja am văzut-o pe asta. Înțelegi pe asta. Putem să apura greșeală și acum pot să o iau. Stop.